Bine v-am regăsit, dragi prieteni, cum să faci bani din agricultură? O întrebare la care vă spunem de fiecare dată, aflați răspunsul, în situația în care ne urmăriți până la finalul fiecarei rubrici. Astăzi vorbim despre o temă foarte, foarte interesantă, o temă foarte, foarte bănoasă, o temă pe asupra căreia românii nu s-au aplecat deloc până în acest moment, sau dacă s-au aplecat în foarte, foarte mică măsură, o temă asupra căreia maghiarii, vecinii noștri, au înțeles că poate să facă din ea o bună afacere, așa încât astăzi Ungaria produce anual peste 2000 de tone. Bulgarii sunt și mai voioși în ceea ce privește apetența pentru această afacere. Sunt producători a 2700 de tone în fiecare an, în vreme ce francezii clasici deja în acest domeniu produc peste 20.000 de tone. Este vorba de foie gras, dragi prieteni, acel pateu de gâscă sau de rață, sau în combinație, atât de prețuit în marile bucătării ale restaurantelor din întreaga lume. O tradiție excepțională în Franța, ei știu să facă acest lucru de peste 300 de ani. Obiceiul de a îngrășa gâsca cu vreo 12 zile înainte de sacrificare nu le aparține însă, pentru că el vine din zorii, să spunem, antichității, acolo unde egiptenii făceau acest lucru, făceau și evrei acest lucru de asemenea, romanii, grecii și așa mai departe. Este o temă care a parcurs, să spunem așa, întreaga istorie a omenirii, ca să exagerăm poate un pic, desigur. Vorbim despre foie gras, despre o piață de 30.000 de tone în fiecare an, o piață din care România nu a înțeles până în momentul de față să ciupească măcar cât de cât un pic. Vă prezentăm această idee de afacere, o să încercăm să vă arătăm cam de ce ar trebui să dispuneți, de ce resurse, cam care ar trebui să fie anvergura unei ferme de gâște sau de rațe, încât la capătul unui demers de acest fel să constatați că ați pus în buzunarul dumneavoastră niște bani frumoși pe un produs de lux, un produs atât de apreciat pe întreaga piață mondială. Îl salut pe Avram. Avram, mulțumesc că... Bine te-am regăsit. Hai să intrăm un pic în subiect, să le spunem oamenilor ce înseamnă foie gras-ul ăsta, de ce ar trebui și noi, așa, mai neam de o pincuță, să ne apucăm de delicatesuri de felul ăsta și să nu-i lăsăm numai pe francezi. Ungurii și bulgarii au înțeles că și ei sunt cu ștaif mare, încât s-au încumetat, sunt după Franța, Bulgaria e principalul jucător în materie de foie gras în lume în momentul de față. Sunt două paradoxuri europene vis-a-vis de produse de nișă. Mă refer la paradoxuri franțuzești și bulgărești. Primul este cel legat de uleiul de lavandă sau trandafir, în care francezii și bulgarii se joacă pe piața mondială, pe care bulgarii încearcă să o spargă cu prețuri foarte joase. Și a doua piață este cea a pateului de gâscă sau de rață, unde la fel bulgarii joacă un joc interesant la nivel de concurență cu francezii, la nivel european, încercând să producă un produs industrial. Mari jucători de pate de gâscă din Franța s-au instalat în Bulgaria și produc pentru piața franceză. Produc acolo. Bineînțeles că produc la un preț de cost mult mai inteligent, mult mai jos. Bun. Când vorbești de pateu, de gâscă sau de rață, vorbim aici de un produs de nișă. Asta înseamnă că cel mai ieftin pateu la nivel european, cel industrial, vorbim de 25-35 de euro în medie pe kilogram la cel industrial, și apoi prețurile pleacă în sus până la 1000 de euro la pateu de gâscă ecologic din filmul nostru de astăzi, sau etic, sau și ecologic și etic. Dar vorbim de o piață care pleacă de jos. 1000 de euro, da. Deci 1 euro pe gram la cel ecologic și etic, dar vorbim de o piață care se învârte în medie la 60-80 de euro până la 100 de euro pe kilogram pentru o afacere artizanală. Deci într-un sistem de producție țărănesc și undeva la 150 de euro pe kilogram pentru pateul ecologic. Deci vorbim de o piață, să zicem, între 25 de euro și 150 de euro în medie ca și prețuri. Dar avem și, sigur, situații mai speciale ca cele din filmul de astăzi. Aș pleca de la filmul pe care o să-l avem imagini imediat, și anume o poveste a unui crescător de gâște din Spania, care a ales să facă un pateu mai special, și anume un pateu combinat din gâște domestice și din gâște sălbatice.
ferma se situează pe un culoar de migrație de păsări migratoare, motiv pentru care păsările migratoare, gâștele migratoare, văzând în calea lor o fermă cu suratele lor, coboară, bineînțeles, în primăvară și stau până în toamnă, când le așteaptă, bineînțeles, surprize la nivel de procesare, pentru că din ele se va obține un pateu extrem de scump, adică un euro pe gram, se vinde cam la 180 de grame o cutiuță, deci 180 de euro pateu ecologic și etic. Este top de top. Și etic, dar parcă și imoral. Adică să dai 180 de euro pe 180 de grame, nu știu, cineva care tocmai și-a luat pensia, stând vorbim în urma ta la magazin. De top de top la nivel de pateu de gâscă la nivel mondial, pentru că vorbim de un pateu ecologic și etic. Ce înseamnă etic? Este vorba de un sistem de certificare fair trade la nivel mondial, un sistem de comerț echitabil care este orientat între sudul lumii și nordul lumii și care gestionează anual un flux de undeva la 40 de miliarde de euro anual pe produse de regulă citrice, banane, citrice, tot ce înseamnă produse din sudul lumii care pleacă spre nordul lumii. Ei, pe această piață importantă la nivel financiar european și mondial se integrează și acest pateu de lux, în care o parte din beneficiile acestei ferme țărănești din Spania se reîntorc în ferma respectivă și doar o parte ajunge în lanțul de consum. Adică consumatorii europeni nordici preferă să reîntoarcă o parte din venit în ferma de producție de bază, pentru că este o fermă familială, pentru că este o fermă legată de un sistem de agricultură mai extensiv. Bun, în ce constă sistemul? Vorbim de un sistem de creștere în aer liber, pe iarbă, în care gâsca consumă două produse de bază, iarbă și ghindă. Este ca la porcul Mangalița. Da. Da, adică agricultorul are în imagini arbori de foioase din care gâsca va consuma cele două produse de bază, iarba și ghinda. Acest sistem diferă total de sistemul industrial de producție a pateului, pentru că în sistemul industrial gâsca este dopată în mod artificial de către om. Adică este prinsă gâsca și cu un sistem de dopare cu porumb, este dopată pentru a putea produce gavată, întreba... gavată, sigur, da. Că da, dopată în sensul, să zicem, da, metaforic, dar până la urmă este o formă de dopaj, în sensul că este gavată cu greunță. Dar uite, pentru greunță, că, da, să spunem și lucrul ăsta, cei care sunt mari pasionați de foie gras și încearcă să justifice acest gest al îndopării, atrag atenția asupra faptului că atunci când o gâscă se pregătea să emigreze, se autodopa, se autogava. Adică acumula, se hrănea suplimentar încât să aibă resurse de energie pentru a tranzita. Dar numai că plecând de aici, industria franceză a construit un business în 3 luni de zile prin gavaj industrial. Asta înseamnă că etica deja a dispărut din ecuație și sunt unii care nu pot accepta această idee de forțare industrială acestui procedeu. Motiv pentru care au apărut fermele de producție etică și ecologică, care vin cu abordare logică inversă. În cazul nostru de față, vorbim de o gâscă care crește în aer liber, de o gâscă care are acces la 2 resurse fundamentale și 3, înainte de sacrificarea gâștii respective, cu o lună de zile, agricultorul, o să vedem în imagini, distribuie semințe de porumb prin grădina respectivă, deci gâsca își ia automat semințele de porumb de care are nevoie, cât are nevoie, ca să producă în final un produs undeva la 400-500 de grame în medie. Față de cât dorește industrialul, și anume 800 de grame Față de dublu industrial. Bun. Deci vorbim de un ficat de 400-500 de grame față de dublu în industrial. Vorbim de un sistem de creștere de 1 an de zile față de un sistem industrial de 3 luni de zile în care se obține banul respectiv. Deci obțin banul de 4 ori mai rapid decât în sistemul extensiv în cazul nostru. Și atunci sigur că agricultorul și-a construit o nișă de piață bazată pe acest segment. Dar nu ar trebui să venim în România cu o poveste în care să vorbim de 1 hectar de pământ necesar pentru afacere corectă în România. Deci un hectar de pământ, vorbim de 1000 de gâște maxim pe hectar, ca să putem crea condiții pentru agricultură ecologică sau pentru o creștere extensivă a gâștelor. Vorbim de o hrănire obligatorie cu iarbă minim 6 luni de zile pe an. Vorbim de porumb aruncat pe jos cu o lună înainte de sacrificare undeva prin luna noiembrie, în așa fel încât de Crăciun, când începe piața europeană să cumpere acest produs, da, este o piață de decembrie. Da. Este o piață în care peste 90% din vânzările mondiale se învârt în luna decembrie, ca la cozonac. Adică e o poveste, da, care se învârte în mare parte pe sărbătorile de Crăciun. Și atunci, de un sistem cu 1000 de gâște,
în care mă costă, bineînțeles, materialul genetic pe care îl cumpăr în primăvară, după care îl cresc într-un sistem extensiv de creștere, fără mare efort din punct de vedere financiar. Am nevoie de un teren de un hectar îngrădit, evident, pentru că sunt reguli de biosecuritate care mă obligă să împrejmuiesc acest teren. Nu am nevoie de nicio construcție specială ca investiție pe acest teren, pentru că animalul este în aer liber, deci ca atare îl sacrific în momentul când deja a ajuns la maturitatea respectivă. Și vorbim de o poveste care la 1000 de gâște, dacă facem un calcul financiar simplu, la 400 de grame avem în cazul respectiv, vorbim de 400 de kilograme de deficat, la un 50 de euro în prețul industrial, 100 de euro, să zicem, prețul minimorum în sistem ecologic, vorbim de poveste care se învârte undeva între 30.000, 60.000 de euro, să zicem, pentru un agricultor, ca și venit brut. Deci undeva la 2.000 de euro ușor pe lună, dintr-o poveste de un hectar. Asta pentru a vinde ficatul. Pentru a vinde ficatul. Să ne înțelegem. Ca să ajungem tocmai la ficat. Sacrificăm 1.000 de gâște. Adică absolut. Nu totul e aici. Nu s-a spus totul. Absolut. Deci vorbim de a vinde ficatul. Asta înseamnă sacrificarea gâștii. Asta înseamnă două tipuri de pate care se vând. Proaspăt sau procesat. Adică trecut printr-o baie termică. În varianta de proaspăt avem două variante. Și varianta de termic. Varianta naturală, adică așa cum am luat ficatul fără nicio amestecare, sau varianta industrială, în care industrialul vine și amestecă pateuri de la mai multe gâște și va rezulta un produs amestecat. Deci nu avem un produs botezat cu numele gâștii numărul 17 pe care a produs acest pateu de gâscă. Adică vorbim de o poveste în care fie venim cu o abordare industrială, fie venim cu o gândire personalizată ca să putem produce pe piață la un hectar o afacere destul de rezonabilă în România, dacă ne-am pune pe acest tip de afacere. Pentru cei care nu ați reușit să rețineți toate detaliile de până acum și tot ceea ce spunem noi în această rubrică, cum să faci bani din agricultură, intrați pe canalul de YouTube Dinu Criste, dați numele afacerii pe care o căutați, că vorbim de foie gras, că vorbim de pâine, că vorbim de fermă pedagogică, că vorbim de brânză, jambon sau alte subiecte pe care le-am tratat. Și revedeți această emisiune, vă luați ceva de notat, faceți o schiță la ceea ce vă povestim și, evident, mai multe detalii suplimentar vă stăm la dispoziție și pe pagina de Facebook Cum să faci bani din agricultură, acolo unde puteți să ne adresați întrebări, putem să colaborăm, să comunicăm mai mult ca să suplimentăm informația de care aveți nevoie. Bun, cât am investit Avram într-o poveste de genul ăsta? Bănesc că orice țăran din România are un hectar de pământ. Ăsta l-avem. Hectarul l-avem. Avem nevoie de bani pentru împrejmuire, să zicem 1.000-2.000 de euro pe hectar ca să împrejmui un hectar de pământ pe reguli de biosecuritate. Avem nevoie apoi să cumpărăm material genetic, 1.000 de pui. Deci cu siguranță să ne coste undeva la 1.000 de euro, da, ca să putem avea materialul genetic. Și mai departe să trebuie să-i hrănim până în toamnă, până în noiembrie. Asta înseamnă pentru o astfel de fermă cu siguranță undeva la un 5-6 mii de euro cheltuieli de întreținere, adică de cumpărat material. Putem pe acel hectar să, nu știu, să însămânțăm o anumită cultură care e favorabilă sau mănâncă iarbă? Nu, iată, să mănânce iarbă. Asta înseamnă că tot ce înseamnă suprafețe suplimentare pentru furajare trebuie să le am alături. Adică am nevoie de minim un hectar, două de porumb ecologic, dacă e vorba de porumb ecologic, ca să pot hrăni această gâscă înainte de sacrificare, cu o lună de zile, se pot împrăștia pe câmp, se pot împrăștia. Cum a ajuns gâsca să fie cumva peiorativ tratată? În sensul că avem expresii de genul gâscă prostuță sau în fel și chip, atâta vreme cât gâsca, gâștele nu sunt responsabile de salvarea Capitolului odinioară, adică erau purtate în letieră o dată pe an de către romani, într-o letieră de lux, în vreme ce câinii, care erau pedepsiți pentru că n-au lătrat atunci când veneau galii peste ei, erau bătuți în cuie. Ea este mai greoaie. Prima, să zicem, dimensiune. Doi, deci se mișcă mai greu. Doi, se mai împiedică din când în când. Și atunci, sigur că probabil pe aceste două elemente de greutate, de împiedicare, datorită greutății, ne putem trezi cu o abordare peiorativă la nivel uman pe care o mai întâlnim în stânga și în dreapta. Am înțeles. Care este forțată și n-are... Bun, deci una peste alta, ca să punem în picioare o asemenea afacere la nivelul un hectar 1000 de gâște,
400 de kilograme de ficat la finalul sezonului, plus carnea obținută, plus penele obținute, investiția ar fi, să spunem, per total... Undeva de 5-6 mii de euro cu întreținere, cheltuielile anuale. Ca să putem deci să... până în 10.000 de euro. Până în 10.000 deci de cu euro... 10.000 de euro poți să debutezi într-o asemenea afacere. Nici nu e bine să pornești cu mai mult, cu 2-3 hectare, pentru că trebuie să înveți o meserie care e o meserie mai specială. Dar cum ne descurcăm cu partea cea mai importantă, și anume cum producem acel foie gras, suntem în postura, iarăși, vindem materie primă, sau facem noi acest patec? Niciun rentabilitatea vine niciun crescător de gâște din Europa nu produce gâște ca să vândă gâștele la o fermă industrială care are punct de sacrificare și să obțină acest produs procesat. Deci cine face pateu de gâscă în Europa are organizat sistemul de procesare ca să vândă materia finită, adică pateul la borcan de regulă și individualizat de la fiecare gâscă în parte, fără să fie amestecat cu alte pateuri. Adică fiecare are o abordare personalizată. Ai spus, Avram, luna decembrie înseamnă 90% din vânzările de foie gras, da? Da. Bun. Haideți să arătăm, e foarte important și lucrul acesta, adică nu în fiecare săptămână tu sacrifici, absolut, te chinui să vinzi, așa mai departe. Faci producția și, practic, pe un sistem de zile... creștere în aer liber, deci vorbim de un sistem de creștere în aer liber, fără investiții în construcții zootehnice, asta înseamnă că durata procesului tehnologic este de undeva la 10 luni de zile, plecând din februarie, să zicem, până în luna noiembrie. Asta înseamnă că tu n-ai ce să sacrifici în luna iulie, în august, în altă parte, ai un singur lucru de făcut, întreținere, adică dat mâncare la aceste gâște, da? Adică cereale, amestec de cereale, iarbă și, în final, porumb în ultima perioadă. Porumbul este cel mai important element. De regulă trăiesc cu iarbă și, eventual, un ajutor suplimentar în alte cereale, dacă chiar este nevoie. Colegii noștri din Spania joacă foarte mult pe un sistem de creștere în dehesa. Adică e o poveste de pășune împădurită cu diferite esențe din punct de vedere pomicol, fie peri sălbatici, meri sălbatici, da, pentru că animalele au nevoie de umbră. Și porcul, și gâsca, și rața, în sistemele de creștere etică, trebuie să li se asigure condiții de confort animal. Iar umbra este elementul fundamental. Când afară sunt 30, 40, 50 de grade, să zicem, e nevoie ca ele să stea la umbră pentru a nu putea să aibă factor de stres datorită căldurii. Bun, o întrebare care se naște evident în mintea oricui ar începe o asemenea afacere e unde le sacrificăm? Cum ne descurcăm cu acest capitol? Sigur că capitol? În țări precum Bulgaria și Franța sau în alte țări, sistemul este gândit cap-coadă. Asta înseamnă că agricultorii de regulă se organizează într-o cooperativă. Asta înseamnă că nu fiecare agricultor din Franța are propriul atelier de procesare pentru pateu. Asta înseamnă că de regulă produc la nivel individual, iar la nivel de 10-50 de agricultori pe comună, pe o zonă, își construiesc o cooperativă de grad 2, unde își procesează, adică au punctul de sacrificare și au, evident, un instrument de procesare, adică o carmangerie pentru procesare, ca în final să poată produce un produs individual, dar rezultat dintr-o investiție colectivă, că nu se justifică investiția individuală pe procesare. Deci, s-ar putea naște o asemenea întreprindere, o asemenea afacere momentan acolo unde în vecinătatea teritoriului respectiv există un abator de pasăre și care e dispus desigur să facă abatorizarea. Iarăși lumea se va întreba, bun, însă ca să facem abatorizare înseamnă că avem niște costuri. Avem niște costuri, însă iarăși trebuie să arătăm faptul că nu vindem doar ficat de la rață, ci vindem pastramă de gâscă sau de rață sau alte produse secundare care se pot face din carnea acestor păsări. Pe noi ne interesează, evident, în primul rând, produsul principal și anume pateul de gâscă. Tot ce înseamnă costuri intermediare care apar în proces, le vom putea suporta din vânzarea altor subproduse al acestei păsări. Și atunci, evident, că avem bani de unde să plătim partea de sacrificare, partea de procesare, dacă e vorba de prestare de servicii. Noi am construit un business doar pe produs principal. Restul sunt, să zicem, pentru a acoperi costuri
care apar în timpul producției, sunt tot felul de costuri care apar, în primul rând cele de furajare, și atunci bineînțeles că nu am construit o logică decât pe vânzare de pateu. Bun, am stabilit că intrăm într-o asemenea afacere, poate că, nu știu, doi frați, trei frați, 10 rude într-un sat lângă un abator de pasăre, după ce ne ascultă, vor spune de mâine instalăm în comună la noi 10.000 de gâște, fiecare câte 1.000, da? Avem abatorul, avem unde abatoriza. Producem foie gras, pateul cel mai celebru de pe planetă. Cui îl vindem? Unde-i piața? Ne ducem și noi ca bulgarii? La bulgarii, spuneai, au venit francezii, că știu să facă și evident fac cumva pate în lon în Bulgaria și îl trimit înapoi pe piețele pe care ei deja le cunosc foarte bine. Unde vindem? Cui vindem? Vorbim de un produs de nișă, pe o piață mondială de nișă. Poate fi piața românească sau piața germană sau franceză, vorbim de o piață la nivel mondial de nișă, pentru că vorbim de un produs care pleacă de la 30 de euro în sus. Deci vorbim de un produs scump. Și atunci, sigur că da, vorbim de cunoscători. Deci ne vom poziționa cu un produs pe această piață de nișă. Ceea ce este foarte important în această poziționare este ce tip de ofertă avem pentru piață. Dacă vom veni cu un produs industrial, vom juca pe o piață extrem de concurențială la nivel mondial. Adică o să ne batem cu Euralis sau cu alți jucători mari care sunt prezenți deja în Bulgaria cu investiții foarte mari industriale. Sunt trei mari jucători astăzi care comandă piața din Europa. V-am dat primul exemplu. Deci trei jucători își împart o prăjitură de 80% din piața de pate din Europa. Deci nu văd un jucător industrial din România care să-și propună să joace o astfel de competiție când vorbim de jucători care gestionează 5.000 de tone anual la nivel de jucător industrial. Deci ar trebui să jucăm pe o piață de nișă. Asta înseamnă un produs fie ecologic, fie un produs etic, fie un produs artizanal. Toate cele trei se pot juca la nivel de sistem de creștere în aer liber la scară foarte mică, pentru că va trebui să poți asigura elemente de calitate, fie etică, fie ecologică, fie produs tradițional, un IGP sau un DOP. Toate aceste categorii. Asta mai greu, nu? Cum ar fi să avem un... Păi ca să fac un DOP, ca să fac un DOP înseamnă că... Foie gras românesc. Păi, ar trebui să avem ambiția unui DOP românesc pe pateu de griscă. Pentru că asta înseamnă că și producția are loc în România și procesarea are loc în România. Față de IGP, care înseamnă că doar o fază din cele două au loc în teritoriul nostru de bază, iar restul poate fi făcut în Afganistan sau în Noua Zeelandă sau în altă parte în lumea asta. Un început de felul acesta avem în România, undeva în Maramureș, în zona Băii Mari, unde un cetățean chiar a venit cu un produs de felul acesta spre Horeca, spre restaurante, care unele l-au acceptat, altele nu, mai ales cele cu caracter franțuzesc. N-avem cultură de consum care criticau tocmai faptul că ficatul obținut de acest producător e doar de 400 de grame și nu de 800 de grame, cu cât e mai gras, n-avea ștampila de ecologic, cu siguranță, n-avea ștampila de etic, n-avea ștampila de tradițional, adică un DOP sau IGP. Cu aceste trei ștampile putea să compenseze această diferență de greutate pe care o avea. El n-a știut să aibă argumente de marketing pentru a vinde în România pe o piață concurențială cu cel franțuzesc, să zicem în România, într-un restaurant franțuzesc din România. Deci, crezi că în România am putea vinde foie gras produs aici, nu știu, dintr-o hai să dimensionăm o cantitate. Cât crezi că poate consuma România în momentul de față, dacă și-ar dedica atenția produsului obținut? Vorbim aici de o piață de nișă a României, adică 10% din populația României care și-ar putea permite să cumpere acest produs dacă ar avea și cultura consumului pentru un produs de nișă. Bun, avem piața, 10% din populația României, dar nu avem încă cultura consumului. Deci e greu de estimat. E și o cultura consumului, e deja înfiripată, pentru că odată cu sosirea marilor lanțuri de magazine în România, foie gras îl găsești deja pe rafturile acestor magazine. E adevărat, un foie gras care... Industrial, dar care se ajunge la... Am uitat pe rafturi zilele trecute, ajunge la 180 de euro pe kilogram. Adică o fi el industrial, așa cum spuneai tu, care poate prețul corect ar fi de un 25 de euro pe kilogram, dar iată, în magazin noi plătim 180 și ceva de euro per kilogram, ceea ce da, pentru că avem, înseamnă probabil, că este avem, o piață. Avem consumatori probabil care se plimbă prin Europa și care au văzut fără că îndoială acolo la modă este să consum produse de nișă, de la vin până la pateu. În concluzie? Concluzie, credem că este o
idee de afaceri pentru orice tânăr țăran din România sau pentru orice orășan care are la țară un hectar de pământ, de la care să plece, să se antreneze un an, doi, să vadă în sistem tradițional cum se crește gâsca. Nu trebuie să înveți acest sistem decât dacă o întreabă pe mama sau pe bunica, pentru că mama știe să dea mâncare la gâște prin curtea de acasă, de la țară. Da. Dragi prieteni, foie gras merge perfect cu un par de vin dulce în general, așa că dacă vă apucați de treaba asta, sau măcar ca înainte să vă apucați de lucrul ăsta, de a produce foie gras, treceți printr-un magazin, luați, chiar dacă o fi industrial, acum e mai greu să dați 1000 de euro bănuiesc pe kilogram, poate unii care 1% măcar din care ne aud își permit pe etic, da? Luați un produs de felul acesta, puneți și un par de vin dulce, licoros, alb lângă. Dacă vă place combinația, apucați-vă de treabă. Cu siguranță veți avea succes. Ne vedem pentru cei care doriți să revedeți această propunere de afacere pe canalul de YouTube Dinu Criste. Dați și numele afacerii, că-i jambon, că-i foie gras, că-i pâine, că-i altceva. Și ne revedeți acolo, puteți să sedimentați atunci mai ușor ceea ce ați auzit acum. Până mâine, cele bune, spor la treabă, lăsați ideea să încolțească în mintea dumneavoastră.